Și bun, bine am găsit la un episod din Minecraft, Lumea lui Angelo, data episodul 2. Am fost la Minedrit și am găsit niște diamante. N-am putut filma pentru că n-am fost acasă și chestii. Acum să arăt ce am făcut off camera. Am mai minat pe aici. Trebuie să vedea. Aici. Da, aici. Am făcut acum cu chesturi, am făcut rost de iron, dar n-am făcut rost de gold. Din păcate. Am găsit, am făcut și un enchanting table. Și da, mi-am luat niște căști noi. Sper că acum puteți să mă auziți. Și vreau să-i fac o super promovare, așa, pentru că e prietenul meu și cred că o să facă și el. O să-l rog și el să-mi facă. Și mobile. Nu știu dacă o să vă las link-ul în descriere, pentru că încă nu știu, dar cred că o să-l rog să-mi spună. Până acum are un abonat. Și da, nu face lucruri chiar cu grafică foarte bună, dar totuși joacă jocuri destul de faine, Block Striker, chestii din astea, jocuri din alea faine. Sincer să fiu, și eu m-aș uita la el dacă nu aș fi prea ocup, dacă n-aș o fac. M-aș uita la el, m-am uit din când în când. Vă invit să abonați la el. Și vreau să zic că gândesc să filmez FIFA, Piano Tiles, chestii. Că din am mers foarte departe ca să găsesc diamantele alea. Am căutat o mină, nu mai știu mina aia. Și sper să mă puteți auzi, să mă niște că o să se adar așa un pic, după aceea să mă duc la portat de animale ca să fac și eu de mare, că am mai mâncare. Aici e un scad de hunger pentru că nu joc pe toate. Nu joc când să fac rău de mâncare. Na. O, iron frumos. Iron Man. Episoadele noastre nu știu cât de lungi o să le fac, peste 4 minute. Nu știu dacă să fac sub 4 minute, n-am ce să fac. Nu știu cât mi este să văd. Acum filmez străinile. Și da. Chestiile nu au fost foarte scumpe. Atunci cred că o să se audă. Am mai încărat cu el. Videoclipul o să-l postez. Trebuie era gen parkour. Mai nu știu. Dacă la parkour. Și da, o să filmez doar pe mobil. Eu poate să sunt și cu Max mobil. Din prietenia meu. Crezi că nu cred că o să fac live stream, nu cred că nu. Cred că o să pot cu telefonul mai mult. Și asta e casa mea. Nu știu să fac case. Așa o să fac așa cu Max mobil, dar nu am reușit. Ok. Cred că am numărul 4 o să certez buții ăștia. Am pus și de lapis. De 40 de bucăți, de diamante. Iron, nu știu unde l-am pus. 67 de bucăți. Mina foarte departe. Dacă m-am pierdut. Cu nu mai știu în locul ăla. Ok. Project Protection. Mai nașa.
și enchant. Și dacă mai vreți să facem cum să zic, episoade, să abonați. Să dați acolo unde scrie subscribe. În acela. E pe gratis. Nu e pe bani. Deci că oricine ar putea. Ok, mi-am level 3. Dar să enchantez nimic. Să nu se ia acosabil. Iron. Niște lemn. Niște iron, niște armură. Se ia armă de iron. Am mai mult iron. Așa. Un pic extra așa. Tot asta am să bețe. Nu. Dacă asta mea. Ok, sper să nu recreez jocul, că mi-a mai dat de ori. Și ia să arăt skin-ul meu. No. Ok. Acest joc este doar în... Da. Pe nu știu cât de minute să le fac. Poate de 6 minute. Ioi. Aia. La oile. Ok, cred că o să filmez și Block Striker. Nu știu. Acum. Și da. Sper să nu mă deranjeze nimeni. Sper. Nu, câți copaci. O găină. Da, trebuie și îndreptările să le portez. Ok. Cred că episodul ăsta să închei pe la minutul 10, așa. Nu știu, să mai mă duc la minut. Să fac și eu niște torse. Și eu cred că o să filmez acele videoclip pe 710 pe HD. Nu cred că o să le fac Full HD. Pentru că știți și voi, durează mult. Calitatea de telefon nu cred că are reduce până la 90 pe HD. Telefonul nu e foarte vechi. Dar nu. Samsung Access 5000. Destul de mic pe mine. Am început mai alt telefon, dar la varză. Eu cred că FIFA nu merge. Cred că o să mai filmez videoclipuri de FIFA. Fake opening-uri, o să fac fake opening-uri, mai mult o să mă joc așa extra și după o să fac fake opening-uri care ți bani. Niște căuri, atât destul. Deci dacă video cred că o să-l fac peste 4 minute, cred că am zis asta, mi-a zis. Da, mi-a zis, da, na. Și nu cred că o să fac vloguri, nu știu, nu cred că o să fac. Sau Q&A-uri. Nici special, o să am 100 de abonați sau mie. Niciodată. Am și eu niște blocuri. Da. Ok, și acum, ora când filmez 5, nu este târziu deloc. Dar nu. Ok, dar episodul o să închei aici. Cred că v-a plăcut, nu uitați să dați un like.
subscribe și da, ce să mai zic. Și dacă știți că asta prietenii voștri, dacă aveți. Ok, și pa, pa!